Un lot de 16 sportivi ai clubului de Kempo condus de giurgiuveanul Ionuț Mitra a participat recent la campionatul național al Federației Române de Kempo, desfășurat la Centrul Sportiv Apollo din capitală. Toți sportivii din lot au fost înscriși la proba Submission, iar 13 dintre aceștia au participat și la confruntarea Knockdown, reușind un total de 23 de medalii, 7 de aur, 4 de argint și 12 medalii de bronz. Ne-am întors de acolo cu un efectiv de 23 de medalii, 7 de aur, 4 de argint și 12 de bronz. Eu zic că este un rezultat foarte bun și sperăm ca pe viitor să obținem cât mai multe medalii de aur. Deși este un club tânăr, clubul condus de Ionuț Mitra este unul marcat de multă ambiție, ce se vrea bine plasat la nivel național. Încă nu s-a întocmit un clasament al cluburilor la nivel național. Eu zic că suntem pe o poziție fruntașă și sperăm să ne menținem acolo. După cum imaginile prezentate de noi vorbesc de la sine, i-am surprins pe sportivii clubului la antrenament, în pregătire pentru viitoarele competiții. Pe viitor dorim să participăm la campionatele mondiale de Kempo, care se vor organiza în România, la București, la Centrul Sportiv Apollo, în perioada 19-22 aprilie. Sperăm ca noi să ne deplasăm cu un efectiv cât mai mare de sportivi și să obținem rezultate foarte bune acolo. În prezent, Ionuț Mitra pregătește un lot de peste 50 de sportivi, clubul său luând ființă în noiembrie 2014 și fiind anul trecut pe locul 3 în topul cluburilor giurgiuvene. Tot la finalul anului trecut, Ionuț Mitra a fost desemnat de către reprezentanții Ministerului Tineretului și Sportului ca fiind sportivul anului 2015 la nivel de județ.